Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. România este în aer. Acum câteva ore PSD-ul a anunțat că nu mai vrea să participe la guvernare. Imediat după și UDMR-ul a spus că nu mai vrea. Asta după ce ieri USR-ul s-a potignit. Toată bursa este pe roșu. Companiile românești au pierdut foarte mulți bani astăzi. Între care Banca Transilvania a pierdut 3% în câteva ore. De Hidroelectrica și celelalte companii nu mai zic nimic. Fraților, deci pe bune, acum chiar n-am învățat lecția, nu ne-am învățat lecția. Vrem să aducem la guvernare extremiști, extrema dreaptă, nu-i așa, ciolacule? Ei, nu mai ai bani ca să mai dai salarii și pensii la români? Nu vine să cred. Anul viitor trebuia să mărești cu 40% toate pensiile și să indexezi cu inflația pensiile și salariile la bugetari, nu? Și acum dai bir cu fugiții, nu mai sunt bani, hai să vină alți proști în locul tău. Ei, s-ar putea să vină poate Șoșoacă și cu Simion și probabil și cu, era să zic George Călinescu, cu Cremlin Georgescu, să rezolve problema României. Vom ajunge probabil ca și Venezuela în câteva luni, dacă așa o ținem. Pe bune. După ce ați distrus economia, voi pesediștii, împreună cu peneliștii, acum plecați de la guvernare. Voi nu mai vreți guvernare. Ne băgați în alegeri anticipate? O să iasă oare mai bine extremiștii vor putea face o alianță? Probabil. Vor lua peste 50%? Hai să vedem. Hai să vedem. Voi ați băgat țara în rahat, ați cheltuit imens, ca și cum eu într-o familie aș fi avut venituri de 1000 de euro și aș fi cheltuit 1500 de euro. Așa ați făcut voi în ultimii ani. Și acum vreți să scoată alții țara din rahat. Vă dați seama în ce căcat ne-ați băgat. Ăsta e cuvântul. Ne-ați băgat într-un rahat imens. Și nu mai vreți să mai participați acum la ceea ce urmează, pentru că știți că urmează ceva foarte greu și foarte rău pentru România. Lașilor. Subiectele principale ale analizei de astăzi sunt: Putin vrea să creeze o alianță de țări care să provoace NATO. Sârski spune că rușii au devenit activi în mai multe zone ale frontului, dar nu au trecut prin apărare. Iar Institutul pentru Studiul Războiului scrie că Gerasimov a exagerat semnificativ datele privind teritoriile Ucrainei ocupate de către Rusia în 2024. Putin vrea să se înconjoare de dușmani ai Statelor Unite. Potrivit experților, el vrea să creeze o coaliție de țări pe care să o prezinte ca pe o alternativă la NATO. Putin a spus că Vietnam, ca și Coreea de Nord, împărtășește opiniile Federației Ruse cu privire la formarea unui nou sistem de securitate eurasiatică egală și indivizibilă. În mai, în timpul unei vizite în China, Putin a început să vorbească despre un fel de structură de securitate eurasiatică. Într-un discurs din luna iunie, el a propus-o spunând că sistemul de securitate euroatlantic se prăbușește și proiectele occidentale de prosperitate în Europa nu funcționează. Potrivit analiștilor, Putin încearcă să creeze o coaliție de țări pe care să o prezinte ca pe o alternativă reală la NATO. De asemenea, vrea să creeze iluzia că doar țările occidentale susțin Ucraina, în timp ce restul lumii sprijină Federația Rusă. De fapt, știm cu toții că țări precum Japonia, Coreea de Sud sau Australia susțin Ucraina în războiul de apărare împotriva agresiunii rusești, care durează de 2 ani și 10 luni. Ziua 1030 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 19 decembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 768.220 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1530 de militari, 5 tancuri, 27 de vehicule blindate de luptă și 14 piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Comandantul șef al Forțelor Armate
ucrainene Oleksandr Syrskyi, în cadrul unei convorbiri telefonice cu șeful statului major al apărării Marii Britanii, amiralul Tony Radakin, a relatat despre luptele grele și intensificarea ofensivei rusești pe mai multe linii de front în ultimele zile. Discursul direct al lui Syrskyi i-am prezentat colegului meu britanic situația operațională de pe linia frontului, dar aceasta continuă să fie extrem de dificilă. În ultimele zile, inamicul a intensificat din nou acțiunile ofensive simultan în mai multe zone. Forțele de apărare ale Ucrainei, în bătălii grele, nu au permis rușilor să spargă apărarea și să obțină succes operațional în niciuna dintre direcții. Aviz amatorilor care susțin că frontul în Ucraina a căzut. Nu a căzut deloc, oameni buni. Potrivit acestuia, Radakin a asigurat de sprijinul constant pentru Ucraina, din care anumite aspecte vor fi crescute semnificativ de către Marea Britanie în 2025. Se raportează că Marea Britanie, împreună cu alți parteneri europeni, vor continua să depună eforturi maxime pentru a satisface nevoile ucrainene de arme, echipament militar, muniție și alte echipamente de înaltă tehnologie. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului au subliniat că șeful statului major, generalul rus Valeri Gerasimov, a exagerat foarte mult datele privind teritoriile ucrainene ocupate de armata rusă în 2024. Institutul pentru Studiul Războiului și-a publicat propriile date pe această temă. Șeful statului major general rus, generalul Valeri Gerasimov, a exagerat în mod semnificativ, așa cum vom vedea, presupusele date statistice privind câștigurile teritoriale ale Rusiei în războiul de agresiune împotriva Ucrainei în 2024. Gerasimov a declarat pe 18 decembrie că forțele ruse au capturat aproximativ 4500 de kilometri pătrați în 2024. Cu toate acestea, Institutul pentru Studiul Războiului a găsit confirmarea că forțele ruse au capturat doar 3306 km pătrați în 2024. Analiștii sublinează că cifrele exagerate ale lui Gerasimov contrastează cu declarațiile mai precise ale ministrului rus al apărării Andrei Belousov. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.